seara, prieteni, și bine ați venit pe live-ul meu, cam de mult timp nu ne-am văzut. Eu vreau numai să-mi spuneți dacă mă vedeți și mă auziți. Să-mi scrieți, vă rog frumos, dacă mă vedeți și mă auziți. În seara asta nu mă vrea nimeni. Se vede că am lipsit o lună. Mai gata. Bună seara, doamna Florica, bine ați venit pe live-ul meu. Ce mai faceți? Sper că sunteți bine. Opa! Se vede, se aude, bine v-am găsit, bine ați venit, mulțumesc că ați intrat pe live-ul meu. Mă bucur să aud că sunteți bine. Sunt Mișor, dar soția este tot prin spital. Of, Doamne, asta e rău. Și eu sunt mai bine, acum am avut probleme cu rinichii. Am făcut așa un ușor blocaj renal, dar eu sunt de vină că nu am băut lichide multe. Acum sunt mai bine. Acum pot să beau ceaiuri toată ziua. Dar omul până nu pățește, nu știe. Da. Păi eu prin Austria acolo nu prea beau lichide. Și cum am venit și pe drum, n-am băut deloc ca să nu trebuiască la toaletă. După câteva zile m-au apucat. Deci, practic, îmi venea să merg la toaletă și nu puteam. 2 zile am tras așa. Bună, doamna Tamara, mă bucur că sunteți mai bine, mulțumesc, mulțumesc. Da, acum sunt mai bine, după antibiotice și tablete și acum ceaiuri. Acum beau la ceai de dimineața, cum mă scol, îmi fac 2 litri de ceai și altădată îl termin. Cum este vremea la dumneavoastră? Vai, ce bine că mi-am terminat ieri de sămânat în grădină. Când am terminat-o și început ploaia. Mi-am pus și cartofi și tot. În seara asta Costel e la lucru, deci vine acum seara. O să facem și o mâncare. Că trebuie să fac pentru el și... Bună! Raxis, bună, bună! Bine ai venit pe live-ul meu!
Da, și aici. Mai devreme a fost puțin soare, să zic cam o oră, dar după aia a început să ploaie. Bine, ploaia e bună, că cum n-am avut zăpadă, ploaia e bună, dar măcar acum în ultima săptămână mea de stat acasă putea să mă lase să-mi termin toate treburile. Dar asta e, ce ne dă Dumnezeu primim. Da, păi duminică plec, duminică dimineața, adică pe la prânz, așa plec. Da, m-a ajutat Dumnezeu, am gătat și cu cartofi și tot. Da, prinde bine ploaia, că m-am uitat la ceapă, eu am pus-o în toamnă și săraca cum nu a fost umezeală, dar abia acum începe să-și revină. Și ceapa și usturoiul. Astăzi am avut sărbătoare, n-am lucrat mai nimica. Am fost și eu până la o vecină, că așa au zis vecina, că nu m-a văzut deloc. S-o căresc Moș Crăciun. Dacă aș ști țigănește, ți-aș spune. Eu cred că încet mergem să ne apucăm ca să se termine până vine Costel. Mâncarea vorbesc. O să fac și ceva dulce, rapid. Că n-am făcut de ieri. Bine, ieri am făcut alea cu crembuști și am făcut și câteva dulci. Dar pe ei am dat la vecina și la vecine pe aici le-am împărțit. Ce ne faceți bun? Astăzi o să fac ceva cu cartofi și piept de pui. O să fac, am fiert cartofii. O să vă arăt eu imediat. Am fiert cartofii și vă arăt cum îi fac. Ceva ușor. Mai ales că e și seară, vine el de la lucru. Ceva ușor. Haideți să mergem să ne apucăm. Mai bine stăm când e gata. Așa. Hai să-mi pun ca lumea trepiedul, ca să și vedeți. Să-mi spuneți dacă se vede bine. Hai să dau drumul la cuptor. Sper că n-am nimic în ea. Așa. Cartofi cu legume și cu pește la cuptor am făcut și eu. Se vede. Mulțumesc, doamna Florica. Pește am făcut duminică și bineînțeles că eu l-am terminat astăzi. Că nu l-am mâncat. Eu am fiert aici cartofi. Acum eu îi strecor. Așa. Îi punem frumos într-o formă. Stai să aduc puțin unt. Punem puțin unt pe fundul formei. Eu am uns puțin cu hârtia, dar am uns-o cu ulei, foarte puțin. Și acum pun și unt puțin, că dă gustul mai bun la cartofi. Nu mult punem, foarte puțin. Atât. Punem cartofii aici.
iubitor de cartofi. Dacă nu, atunci trebuie să-i golesc în mixer. O fi în partea asta la... Aici trebuie să fie. Dar dacă nu-l folosesc des, nu-l scot. Uite cum văd. Doamne, că nu-l vedeam de ochi. Așa, și acum îi zdrobim aici în formă. Nu trebuie să zdrobiți ca pireu, dar cât de cât. Da, nicio problemă, nicio problemă. Mulțumesc de like-uri. Nu e nicio problemă. Nu trebuie neapărat să comentați. Hai să punem aici să facă pieptul, să se încălzească uleiul. La Costel îi plac foarte mult cartofii. Deci, exact ca la oma mea din Austria. Nu contează ce formă îs, dar să fie cartofi. Așa. Punem acum puțin vegeta. Dacă nu vă comentez, mă scuzați acum că nu... Dar foarte puțină, că o să vină și brânză și... Deci sărat i-am fiert când i-am sărat. Când i-am fiert i-am sărat. Așa. Ok, aici o să pun eu puțină mozzarella peste. Puneți mozzarella așa sau mozzarella bucată, cum doriți. Sau altfel de cașcaval. Deci nu... Dar eu pun mozzarella că nu e așa de sărat. Ok. Asta o dăm deoparte. Acum tăiem, am o ceapă roșie aici. Dar știți că se strică și astea. Știu că am curățat-o eu, dar totuși... Puteți să puneți și ceapă normală sau ceapă verde, ce doriți. Bună ziua la toată lumea! Sau bună seara, că acum pot să spun că e seară. Ok. Punem puțină sare. O să tai eu aici o jumătate de ardei. Nu prea îi pică bine la costel, dar poate dacă nu-l vede,
El are și o obsesie, așa că dacă îl vede, bună seara, doamna Maria Tara. Vă salut pe toată lumea. Facem o mâncare la cuptor, așa, cu cartofi, piept de pui. Eu ardeii nu-i tai mărunt, că îmi place să rămână așa bucăți. Așa puteți să faceți, dacă aveți pireu, și din pireu puteți să faceți. Punem și pieptul de pui. Eu l-am tăiat așa bucățele. Nu lăsăm mult ca să se întărească pieptul, foarte puțin. Deci cât de cât să schimbe culoarea. Așa. O să... Acum avem nevoie pentru final pentru nu mai ne trebuie să-l duc de aici. Avem nevoie de smântână și de vreo 3 ouă. Bine, Costel se aștepta în seara asta la altfel de meniu. În seara asta el se aștepta la din astea lipi. Lui atâta îi plac. Dacă nu au cumpărat la lipi toate culorile, și cu sfeclă roșie și cu... Dar nu-i nimic, că o să-și facă el când eu sunt plecată, o să-și facă el singur. Să condimentăm aici după aia, că pieptul de pui nu l-am condimentat chiar cu nimic. O să pun puțină săgeata, piper, puțin chili, o să pun puțină urea după aia, dar aia la final când îl pun pe așa, aici batem. Puteți să le bate și cu curculița și cu lingura, cu ce doriți, că n-are, nu contează, că vin numai deasupra.
smântână o pun am aici, să zic, cam 100 de grame am avut în asta. Smântână normală, dar puteți să puneți și din aia de gătit. Nu contează. Eu aici opțional o să pun puțină miere. Mierea mea e de rapiță și de aia așa arată culoarea. Cam atât. Are un gust foarte bun. Așa, punem și puțin sos de soia. Dar foarte puțin, nu mult. Sau sos barbecue, ce doriți puteți să puneți. Pieptul nostru gata. Nu mai trebuie. O să punem acum la final usturoi puțin, praf de usturoi și foarte puțină boia și am luat-o. De la ăla, sosul ăla așa negrit de la soia. Haideți să gustăm acum dacă... Știți ce moale, ce fain e? Ok. Deci aici avem cartofii puși în tavă cu cașcaval deasupra. Punem tot cu sos, așa. Să puneți așa miere, să vedeți ce să moaie pieptul de pui. Opa. Continuăm cu mozzarella. Deci e o bunătate mâncarea asta, cu salată verde. Bună ziua la toată lumea, bună seara la toată lumea, eu sunt nebună azi, numai cu bună ziua zic. Și punem ouăle. Așa. Haideți că mai avem și din asta la cașcaval, care e puțin mai condimentat. Sau dacă aveți felii, puteți să puneți felii. Da, Monica, uite, am gătit cartofi, dacă o să vezi tu după aia jos cartofii fierți, pieptul de pui. Uite că nu pot să desfac.
Dacă doriți, puteți să puneți și roșii acum deasupra, dar eu nu mai pun. Este destul cașcaval și cum doriți. Puteți să tăiați felic de roșii, am și eu acolo, dar nu, îl las așa, simplu. Ok. Mult nu trebuie, la 180 de grade să absorbe tot sucul ăsta. Cu ventilație îl pun eu. Ok. Hai să-mi fac puțin aici o ordine, să-mi fac loc. Și o să facem și ceva dulce. Astăzi cred că ne jucăm cu foietaj. O să ne jucăm puțin. Și vă spun de ce, că mai am cremă din aia de la mini show-urile alea, de la mini șala crema alea ce am făcut. De am și făcut mai multe, că am vrut să fac și din foietaj, dar am zis că lasă că fac într-o seară cu dumneavoastră. Am făcut mai multă cremă, dar acum o să mai completez eu în cremă ceva, o cremă de brânză. Puțin numai să mi libereze acea ghiuveta și după aia avem loc. Și așa avem timp până se fac și cartofi, o să fac și salata. Da, aia nu durează mult, aia imediat se face. Ok. Asta îl facem aici. Și îl punem aici. Și gata. Haideți să șterg aici bine că vedem ce modele facem. Asta o să-mi trebuiască, dar masa mea nu ștearsă bine. Și mică se lipește. Ok. Haideți să desfacem foietajul. Oh. Deci foietajul nu-l întindem nimic, îl lăsăm așa cum îi. Era înainte la Lidl ăla care era proaspăt, nu era congelat. Ăla era mult mai bine, mai bun. Dar acum nu au găsit să-mi iei, când a fost săptămâna trecută. Și nu prea îmi place mie ăsta, dar ăla puteai să-l țin în frigider mult și bine. Nu știu dacă mi-e bună forma asta. Hai să văd eu. Nu. O să tai cu asta sau cu... Uite, becul meu ca la discotecă face. O să tai așa. Cu asta, că îmi trebuie mai mare. Bă.
M-am apăsat cum trebuie. Trei. Și acum o să fac așa. Nu-i bine. De ce nu spuneți că n-am făcut bine? Că mie îmi trebuie așa. Așa îmi trebuie. Marginea asta. Și o punem deasupra peste. Asta la altă. Nu-i bai. Da? Hai mă, stai aici. Așa. Asta nu-i de tăiat, normal că nu-i de tăiat, dar mă ajut. Mai bine taie ca o cană. Așa. Acum aș mai putea, cred că face... Vedem că dacă nu îl întind. Hai să mai fac una de aici. Așa. Și una o să întind de aici, să încerc să fac. Nici nu a început cuptorul bine să meargă și deja e cald de aici. Acum nu avem ce să facem, o să-l împachetăm. Și îl facem din nou. O să punem fărină că... Bună seara la toată lumea, ce bine ați venit pe canalul nostru. Eu acum așa aici nici nu pot să citesc. Asta e prost când sunt singură, dar altfel nu mai apucam să intru. Ieri seara am vrut, dar numai bine să evit altceva. Nu tai asta ca lumea. Trebuie să iasă mai faine, că am lăsat aluatul puțin mai gros. Și o să iasă mai faine. Așa. Acum ia să iasă. După aia o să le ungem cu ou.
Mai pe ăsta, Mara, cum ești? Acum sunt mai bine, mulțumesc, Monica, de întrebare. Sunt mai bine. Mai pot, îmi pare rău că a trecut timpul așa de repede acasă și am fost mai mult de o săptămână bolnavă. Da, bine, nici nu chiar aveam ce face, așa că a fost frig și nici n-am vrut să semăn cartofii chiar așa repede. Așa. Hai să punem aici una. Și una aici. Așa. Mai facem din asta încă una. Ce s-o lipit de hârtie, parcă... De-aia nu-mi place mie aluatul ăsta, dar asta e. Mă bucur, mulțumesc, Monica. Ne uităm și la mâncare. Eu am forjat țără, l-am dat la 180 ca să se coacă. Asta nu-l mai fac, o să-l fac altfel. O să-l fac altfel. Vedem dacă pot reușesc așa să le trec, așa. Așa vreau. Așa. Ok. Hai să facem și pe ăsta. Cum e lipit aici, dar imediat îl las așa și dacă nu se desface și îl... Da, ai avut noroc că te-ai desfăcut. Pune făină, că atunci mai bine lucrăm cu el, cu făină. Unde mi? Câte să facem oare? Stai că nu știu acum câte să fac. Dacă fac mai bine mai micuțe. Asta le facem numai așa. Nu prea e dreptunghi, dar îl rezolv eu. Așa, nu le lipiți tare. Vedem dacă am loc aici. A, merge. Nu contează că... Ok. Haideți să mai facem așa unul. O să pun și în tava asta la altă.
Dacă tot, că nu-l mai îngheț, dacă tot... Hai să luăm de aici. Deci tăiem ca un pătrat în mijloc. Așa. Și transferăm ăsta aici și ăsta l-am vine aici. Și atunci iasă ca un coșuleț aici. Ca o saloană. Pot să-l fac și mai mic. Și să-l întind, că aici chiar nu trebuie atâta foietaj. Mult. Înainte, acum nu mai fac așa. Dar înainte mult făceam din foietaj. Și sărate, și dulci. Făceam multe. Acum nu, vă spun eu de ce. Pentru că acum au apărut astea fornetii. Și de aia. Aici puteți să puneți... cum îi spune, cremă. Cremă și o dulceață. Dacă doriți să le faceți cu dulceață. Așa. Trebuie să le faceți un pic așa la vârf. Mâncarea noastră arată super. Și aici o să facem din alea triunghiuri din astea. Triunghiuri, da, zic bine. Triunghiuri. Chiar dacă nu închide de tot, nu contează, că ele oricum vin decupate. Hai să vedem ce avem aici în plus. Să pun aici, să nu le înghesuim și așa le bag pe amândouă odată. Dar pentru aia trebuie să facem ceva mai aici. Deci înțăpați în mijloc. Deci mijlocul să nu crească. Și aici. La astelante nu avem treabă, dar... Ok. Să le lăsăm deoparte. Acum eu o să mă uit la mâncare, să vedem cum stă. Uitați ce fain arată. Vedeți? Super. Mai un pic o lăsăm. Pentru că e făcut, pieptul de pui era făcut. Atâta să se facă făcut ouăle și deasupra ce le-am pus. Acum ne ocupăm noi de cremă. O să fac. Adică să termin, că e făcută. Așa. Am eliberat și aici. Ce faceți acolo, Daria? Fac ceva din foietaj, ceva prăjiturele. Cu foietaj sau din foietaj, așa. Zic bine, eu aici o să bat un ou că trebuie să le ung.
pe ele. Bine că te-ai dus. Asta e un desert rapid. Puteți să le ungeți peste tot, nu contează. Așa. Mâncarea mea numai bine, până când vine Costel, e numai bună de mâncat. Că se întărește puțin. Oh. Acum vine, ce mai până vine? Nici nu mai știam cât e ceasul. Și restul de ou îl primește, ce rămâne îl primește Maia, să vedeți ce îl termină, ce-i place ouul. Ok. Și mă duc și îl dau. Ok. Eu mi-e frică să nu vă dau jos de aici. Îmi umblu la ghiuveta, nu e exclus. Așa. Chiar că acum ne uitam și cred că scoate mâncarea. Deci nu avem pentru ce să o mai lăsăm. Uite ce faină îi. Vezi? Și introducem foietajele. Asta îl punem sus. Și asta îl pun mai jos. Așa. Acum ele o să se coacă repede că e... Bună seara, abia am intrat, ce pregătiți? Am făcut o mâncare cu cartofi și pies de pui. Așteptăm să se răcească. Și foietaj umplut cu cremă de vanilie și fructe. Așa. Aici avem crema.
Da, o pun toată, că... Așa. Vai, ce bune! Iată, îmi place vanilia. Și aici eu o să o amestec cu puțină cremă de brânză. Vreau să vedem de care să iau. Mi-au din asta. Din asta mi-au, că e puțină bună. Cu cremă din asta de la Lidl. Am și ricota, dar am zis că pun din asta. Hai să o bat puțin asta, crema, iar ca să o mixez puțin. Așa, și aici o să pun eu cremă de brânză, dar eu asta e de 300, nu pun toată. Deci cam 150 ajunge. Excelent aici. Deci cam jumătate din ea. Sau dacă aveți una din aia mică, puneți. Crema mea a fost de la Șala Crem făcută, din aia cremă. Vă uitați dacă mai trebuie zahăr, dar eu zic că nu mai trebuie. E nu mai îmi trebuie. Haideți să mai citesc, să vedem. Ce faci? Bun, Edith, bună seara și bine ai venit pe live-ul meu. Fac ceva din foietaj și am făcut ceva cu cartofi și carne de pui în forma asta. Acum mă duc să fac eu, să aduc să fac salata. Și poate să vină soțul de la muncă. Numai să se coacă foietajul. Așa. Hai să facem harnică ca întotdeauna, da, mulțumesc. Eu mă bucur că sunt mai sănătoasă. Că harnică, na. Facem loc. Tortul meu de cartofi cu piept de pui se răcește.
Doamne ajută, da, mulțumesc, Edi, mulțumesc. Acum știu să beau ceaiuri, să nu mai am probleme. Până acum nu. Așa. Ce fain e. Iată, îmi place iceberg salata asta. Stai că să o... Așa. Eu o tai asta că e mai tare și o tai mai... ca să nu se nece costea. Stai ce cald să face aici înăuntru. Ajunge atâta că eu mănânc mai mult. Acum facem... Hai să ne uităm la foietaj să nu se ardă. Văd că merge bine. Am plic din ăsta de castraveți. Ăsta e preferatul meu. Acum dacă vine sora mea la sfârșitul lui aprilie să-i spun să-mi iei, că în Austria nu am găsit și tot ea mi-aduce. Tot pe ea o însărcinez ca să-mi aducă. Așa, eu mai pun și din asta ce am de la Knorr. Asta o pun direct pe salată. Așa, aici pun puțin ulei. Asta e că nu mai am aici sticlă. Ulei se poate mai pune și după aia. Așa. Oțet. Și mai gustăm, dacă vă place cu zahăr, puteți să puneți și zahăr. Eu acum gust de sare. Și muștar, puteți să puneți și, cum îi spune, lămâie, ce doriți. Punem și arpagic din asta ca să gătăm borcanul. Hop! Nu știu ce limbă cosa voi dimostrate con questa video.
Dacă aș înțelege limba, aș fi bucuroasă. Sper să pot să o desfac. Uitați ce fain arată. Ce bine arată. Uitați ce fain arată. Cartofii și în mijloc să-i fierb cu de pui cu brânza. Așa. Pun salata de nou amestec până în moment, pun asta, zeama. Las așa până la momentul servirii. Ce mult bun are. Acum am dus să-mi aduc un coș să-l pregătesc. Deci până vine Costel acasă, e mâncarea brici. E numai bună de servit. Care vreți rețeta, vă uitați după ce eu închid live-ul. Vă uitați vă uitați cum am făcut-o. Bun, trebuie să fie bună, nu are ce să fie rea, că e cu piept de pui și cartofi și cașcaval. Așa, haideți să ne uităm la foietaj acum. Să nu îl ardem. Un pic. Să inversăm. Ați zis, nu-i foietajul cum era pe timpul, adică cum luam eu de la Lidl ăla proaspăt, dar merge. Asta e aici. Acum trebuie să așteptăm, după aia trebuie să așteptăm puțin să răcească ca să pot să le umplu. Asta e. Vă țin în seara asta mai mult. Nu am ce să fac. De crescut ori crescut frumos, deci cresc faine. Numai că nu-mi place mie aluatul. Hai să pun asta aici, să nu mă încerce după aia aici. Haideți și vă duc dincoace la masă, ca să... Poate mai aveți întrebări. Uitați ce m-am încălzit de numai. Hai să vedem.
Nita ca crafisic, ok. Nu vrea nimic să demonstreze, doamna pur și simplu face like cu ceea ce gătește dumneavoastră în casă. Exact. Mulțumesc, Daniela. Nu sunt din Maramureș. Sunt din Timiș. Dacă ați auzit de Timiș, sunt din Timiș. Sau mai nu, numai alea din Maramureș gătesc. Ai lipsit puțin, nu-i problemă, vezi după aia live-ul. Imediat să se coacă alea, să le pun la răcit, că trebuie să coacă bine ca să fie așa crocante. Mai la mine e, cred că 500 de grade aici. Acum nu e frig nici afară. Dau eu drumul la climă. E moment. Numai să o bag în priză, aia e problema. Să o duc la priză și mă răcoresc eu. Așa ieri, nu știu ce am făcut iarăși, a fost atâta de cald aici și am dat drumul la climă și imediat s-a corit. Așa. Haideți, eu m-am lăsat acum ca să mă uit la astea. Știți că vreau să se... Când trebuie să se coacă, zic și eu, mai repede atunci nu se coc. Bună seara, vă urmăresc cu interes și vă doresc sănătate și poftă bună la toate bunătățile ce le faceți. Mulțumesc, mulțumesc! Și noi vă salutăm. Imediat îți scoapte foietajele alea și le umplem, punem fructe și avem și desert și mâncarea numai bine se răcește ca să putem să o tăiem ca un tort. Care ați lipsit, o să vedeți live-ul de la început. Când eu îl închid, atunci puteți să-l vizionați de la început. Dacă doriți să-l vedeți. Așa, acum deja imediat se simte. Se simte altfel. Ce ați făcut astăzi de sărbătoare? Azi a mâncat pește.
Pot să spun că am mâncat și eu, că mai am avut de duminică. Și am mâncat. Acum fiecare, dacă au avut o mâncat, dacă nu... Dacă nu, nu. Nu mai scrie nimeni nu mai e cu mine, nu mai scrie nimic, nu aveți întrebări, nu... Acum nu gătesc, nu pot să citesc. Nu. Nu este la Timișoara. Deci el pleacă dimineața la 5:30 pentru 7 la lucru. Au cu buzul merge. Deci el face cam o oră jumate pe drum. O jumate dus, o oră întors. De-aia că dimineața sau când vine din tura de noapte, mai doarme. Păi știu, Monica, dar nu bate pe mine, că bate în jos. Nu l-am lăsat să bată pe mine, bate în jos și atunci nu mă deranjează. Dar să răcorească o țără în casă, că nu suport așa cald. Hai să vedem care mai trebuie. Mai una trebuie. Să o lăsăm. O tavă, una e bună. Să vă arăt eu lăsăm. Le lăsăm să se răcească. Nu, de-aia, doamna Corina, nu este fabrică. Ea este la Timișoara și lucră 12/24. Înainte lucra 12/48 sau 12/24, 12/48, cam așa lucra și era mai bine. Acum au zis că după Paști avea mai mult liber. Așa el a venit acum seara, mâine seară merge, mai merge, dar când vine din tura de noapte, ziua, oricum nu face nimic acasă, dacă doarme, a doua dimineață trebuie să meargă la lucru. Mulțumesc, doamna Nela, mulțumesc din suflet. Și vă mulțumesc tot timpul de mesaje frumoase și... Să vedem ce n-am văzut. Eu zic că are rost să le mai țin. Așa. Dați că mă duc eu. Asta e, ele imediat se răcesc. Nu-i problemă. Le scot din tavă și atunci imediat să...
Îți regi. Wow, ce arde. Hai că mă duc aici să vedeți ce fac ele. Așa, v-am plimbat în seara asta, dar ce să fac? Asta îl spargem și îl apăsăm așa înăuntru. Vezi? Să-l facem ca coșuleț. Uite că nu pot să scot. Așa. Asta la fel. Asta de formatul ăsta. Nu prea a ieșit așa fain, dar nu contează. Am două care sunt mai deformate. Așa. Astea la fel. Împingem aici ca să facem loc la cremă. În astea nu intră multă cremă. În astea. Dar cui îi place foietajul, e super ok. Astea le tăiem așa. Le facem ca buzunarele. E? Le desfac atunci. Mie nu-mi place așa mult foietajul. Eu mai scot totdeauna dintre astea. Și când fac crempită. Mie îmi place cât mai multă cremă și nu atâta foietaj, dar la alții le place. E să fie cât mai gol. Așa. Vezi, eu și la crempită. Dacă foaia de crempită și crește, eu o desfac în două și ăla din mijloc, ce-i cu untul, scot. Ăsta e desfăcut, ăsta e desfăcut. Toate sunt desfăcute. Acum să răcească puțin și var. Și până vine Costel, s-a încheiat live-ul. Hai să tăiem, să punem aici un model. Trebuie să-mi cumpăr niște duiuri din astea cu jos mai groase. Să fie la ieșire. A mele toate sunt așa de mici. Nici eclerurile n-am putut să le fac ca lumea, că nu... Așa.
Așa. Aici la ăsta ce s-a dat într-o parte. Deci crema putem să punem că avem destulă și chiar nu vreau să mâncăm numai foietat. Sper că vedeți. Hai. Bine, doamna, să-ți fie de bine. Scuze, nu pot să mai stau, mă duc să iau pe cei mici, nicio problemă, o să vezi după aia, Monica. Cine are interes, vede după aia. Live-ul. Așa. Și acum începem aici să umplem. Buzunărelele. Prăjitura asta știți ce ne face mult? Italienii. Așa. Uite, la fix mi-ajunge crema, să știți. Mai umplu o dată și gata. Deci dacă faceți din jumătate de litru de lapte, va ajunge. Va ajunge crema. Deci asta e un fel de, cum e la noi, crempita, dar în alt model. Vedeți? Așa. Și servus. Acum venim cu fructele. Fructele. Dacă le iau aici. Dacă le iau aici. Acum dau și de fructe.
mix din asta de fructe. Cu toate fructele și afine. Așa. Căpșună. Vișine. Smeurică, bineînțeles. Puneți ce fructe doriți. Hai că... Dacă nu aveți fructe, puteți să puneți dulceață puțină deasupra. Orice fruct puteți să puneți. Sau orice dulceață. Așa. Să aduc o altă tavă să le pun și pe astea. Numai să le umplu. Ca să nu mai vă țin atâta. Eu puteam să umplu una și să continui. M-am zis că n-am fost de mult live și așa că mă suportați mai lung. Deci să vă spun că în altă aplicație unde mai fac live-uri îmi cere cât mai mult, mai lungi. Acolo eu mă plictisesc. Tot timpul trebuie să fac câte 2-3 feluri de mâncare ca să pot să stau mai mult. Op. Și dacă doriți, puteți să faceți și frișcă, dar eu zic că nu e necesar. Eu așa zic, că este destul fructele și eu zic că nu e mai necesar și așa. Cu astea am terminat. Să pun fructele la loc. Ce fragile sunt. Fragile. Hai așa, mă.
Mă ling acum. Poate uite că nu vrea asta să stea nici cum. Eu acum vreau să le pudresc puțin cu zahăr. Să mi-arate mai... Și vă tai eu și din meniu. Și vă arăt. Ok. Super. Super. Haideți să punem asta aici. Sper că se văd bine de acolo. O să tai eu și din meniul nostru. Hai să pun pe o farfurie. Acum era să-l stric. Acum era să-l stric, am băgat pe farfuria prea... Dar nu contează. Tot se mănâncă. Manhattan. Așa. Mă stau pe mâini. Să iau un cuțit. Așa. Se poate facem ca la tort. Acum precis o să scot greu, că e hârtia, da, merge. Am scos. Încă că nu pot să scot, da. Deci se întinde cașcavalul. Și cam așa arată. Vai, dar știți ce bine miroase? Deci cam așa arată meniul nostru. O să vă arăt eu și aici asta să-l aranjez puțin. Măcar să aveți ce vedea. Cum zic eu, vă fac eu poză de jos. Vedeți ce fain. Dar nu pot să-mi dau seama cât e de... Da, să iau să gust. Bun. Delicios. Știți ce gust bun are? Mai vă fac poftă. Nu mai vă fac poftă, vă las acum. Vă doresc o seară minunată și sper să încercați și rețeta asta. V-am pupat! Bye, bye!